Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de pe canalul Zinăr. Da, băi și fete, ne punem să postăm și aici. Bă, îmi pare rău de canalul ăsta că nu prea am avut grijă de el, dar la recomandarea voastră a zis, bă, joacă și tu jocuri d-astea pe telefon, așa că o să mai încercăm jocuri de pe telefon. Astăzi încercăm un runner. Am văzut că au nebunit youtuberii, efectiv toți youtuberii au făcut runner, cred că sunt singurul care n-a făcut. Și vreau să lăsați acolo un like dacă mai vreți episoade cu runnere, cu d-astea, să fugi, să iei chestii și așa mai departe. Sunt o grămadă de joculețe și aș vrea să scrieți în comentarii ce jocuri să mai facem. Putem să facem și jocuri pe telefon, pentru că știu că mulți jucați jocuri pe telefon. Hai să-i dăm drumul, să nu mai lungim foarte mult. De data asta avem un joc numit Coins Tech, se numește acest joc și practic e un joc cu bani. O să vedeți că suntem niște bănuți care, să zicem așa, ne împărțim. O să vedeți, hai să vă arăt care este situația. În primul și în primul rând începem aici, suntem niște dolărei, dacă puteți observa. Mamă, ne împărțim în doi, nu vreau așa ceva, nu se poate, ok. Și practic noi trebuie să avem grijă de bănuții ăștia să nu se piardă, ok, nu e foarte, foarte greu. Mamă, avem și obstacole, oricum ăsta e nivelul 2, am făcut și eu nivelul 1 ca să mă pricep aici. Și fiți atenți la final cât de tare e. Deci la final avem o pușculiță și fiți atenți. Mamă, lovim porcul. Mamă, am lovit porcul, ați văzut acolo ce tare e. Ok, am luat 90 de dolari, avem 180 în total, ăsta e. Mamă, avem un hoț. Bă, ne fură banii. N-are voie, are voie hoțul. Mamă, și niște magneți. Ce fac magneții ăștia? Ok, cred că magneții dacă... Mamă, vine hoțul. Pleacă de aici, hoțule. Cred că la magneți, dacă suntem în bănuți de aia mici, ne iau bănuții. Bă, astea sunt destul de ușoare. Bă, dar sunt curios după aia cum se fac levele. Nu știu, la level 5 să vedem cum o să fie. Ok, porcușorule, fii atent că te împușc. Pregătiți-vă că împușcăm. Mamă, cât de tare, ok. Nu îmi place jocul, dar jocul e chiar fain. Bă, sincer, nu prea am jucat jocuri de genul. Am jucat câteva, dar mi se pare interesante. Mi se pare că din jocul te prinde foarte mult. Adică, uite, 180 de dolari. Bine, mamă, fiți atenți că vine furăciosul. Bun, 2.5, perfect. Așa, dar vine hoțul. Mamă, era să ne fure hoțul. Bă, hoțule. Mamă, aici e greu, că trebuie să venim imediat. Ce-am făcut, mă? Ce-am făcut, mă? Mă, mi-a luat magnetul. Bă, n-am fost atent și mi-a luat magnetul, așa că ați văzut. Bă, mă, pușcăm pușculița. Ce se întâmplă oare când ajungem la finalul pușculiței? Chiar sunt foarte curios, gen. Sunt foarte, foarte curios. Bă, mi-a luat magnetul, banii. Și vedeți că suntem bănuți așa mici, știi? Și practic bănuții aia sunt, se transformă, vedeți? Bam, în dăștea mari. Ok, rămâne mare. Hai să luăm 140. Ne-am făcut mic. Perfect, perfect, perfect. Mamă, se mișcă astea. Bă! Mamă, mamă, mamă. Ok, devine interesant jocul. Până acum n-a fost o problemă. M-am încurcat eu acolo că n-am vrut eu să iau toți banii. Ok, nu spuneți la nimeni, nu spuneți la nimeni. Și bam! Am luat toți banii și îmi pușcăm aici pușculița. Aproape de jumate la pușculiță. Chiar sunt curios. Chiar sunt curios să vedem ce se întâmplă când se umple pușculița. Ok, până acum nu e greu. Să vedem ce e în față. Bă, vreau un nivel de la greu. Fiți atenți, vreau un nivel de la greu. Bă, să nu pot să fac nimic. Ia fiți atenți, bam, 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 bam. Am trecut lejer acolo. Văd un hoț. Nu pare greu nivelul. Nu pare deloc greu nivelul. Avem 1000 de bănuți. Și cred că în funcție de câți bănuți facem în timpul levelului, atât ai dăm în porcușorul ăsta. Deci practic trebuie să facem cât mai mulți bănuți ca să dăm în porcușor. Bun, nivelul 7. Ok, nu e atât de greu jocul. Mi se pare interesant. Haide, hoțule, nu-mi fur nimica. Era hoțul amplasat foarte bine, dacă ați văzut acolo. Era bine amplasat. Bun, 100 de dolari, 35. Ăstea se mișcă? Nu se mișcă. Ăstea se mișcă. Păi, nu vă mai mișcați. Ok, vreau să terminăm și levelul ăsta. Și cred că mai avem un level sau două și umplem pușculița. Atunci vreau să văd ce se întâmplă. Ne dă ceva nivele noi pușculița sau ne... dă niște upgrade-uri, ar fi destul de tare. Terminăm nivelul 10, fiți atenți. Terminăm nivelul 10, am mai jucat eu două nivele și cred că mai avem nevoie de unul sau două nivele ca să completăm pușculița. Deci mai avem foarte puțin, avem 17.000 la pușculiță. Bă, și au început levelele să fie din ce în ce mai grele. Adică
Sunt foarte multe obstacole acum, mi se pare că evoluează puțin jocul. X4 aici, hai că luăm pe mijloc, frumos, frumos, aici e lejer, mamă, uite, uite cum vin banii. Simulator de bănuți, băieți și fete. A, am greșit acolo, nu trebuia să greșez. Bun, aici luăm din lateral, avem 2500 și hai să vedem dacă spargem pășcolicea. Mamă, ne mai trebuie? Am spart-o, mă. Sau? Nu știu dacă am spart-o, are mai mult de 20.000. Cred că n-am spart-o totuși. Ok, level 12, haideți să ne concentrăm, să terminăm nivelul ăsta. Dacă terminăm pe ăsta, sunt sigur că... Da, nu am spart pușculița, înseamnă. Ok, văd că nu mai sunt hoți, de-aia ar trebui să vină și hoți. Mamă, plus 50, da, e cu atată că sunt buni. Uite, acum deja se complică situația. Dar vreau un nivel de la greu. Deci, până la finalul episodului, vreau să joc un nivel de la greu. Să nu poți, frate, să nu mă lase jocul. Hai, uite mă că am făcut. Și ce ne-a dat? Ce ne-a dat, mă, ăsta? Ok, mi-a dat bănuți acolo, dar doar atât? Și ce fac cu dolarii ăia? Cred că ar trebui să-i folosesc pentru ceva dolarii. O să vedem imediat după levelul ăsta. Avem și hoți, bam, bam, bam. Nu e greu, chiar nu e greu. Am scos și cursorul de pe ecran ca să nu vă deranjeze. Mă gândesc că, na, mulți jucați de pe telefon jocurile astea. Pentru YouTuber e mai bine să joace de pe calculator pentru că se vede mai bine pe episod. Asta e situația. S-a făcut alt porcușor? Ia mă, ia. Da mă, s-a făcut alt porcușor. Am înțeles, s-a dus porcușorul. Ia uite mă că am terminat și level 15 aici. Bă, m-am uitat și la alți oameni care jucau jocul și am văzut că nu cred că poți să faci nimic cu banii. Ceea ce e destul de nașpa, că uite, gen, sunt d-astea să le multipli și așa mai departe. Dar n-ai ce să faci cu banii, frate. Și vă vând un secret, la jocurile de genul când vă bagă reclame. Că acum toate jocurile bag reclame, efectiv nu mai există joc care să nu bage reclame. Poate sunt două, trei, uite, de exemplu, că Clash Royale nu cred că bagă reclame sau Brawl Stars. Când vă jucați jocuri de astea, când bagă reclame, scoateți netul, efectiv, dezactivați netul. Vă jucați simplu, nu vă mai bagă reclame, asta fac și eu. Îmi scot netul de la PC, nu îmi scot netul de la telefon, pentru că practic eu joc de pe un emulator și facem level 16. Haide cu level 16, frumos, frumos, frumos. Mi se pare amuzant când bagă reclame și când am oprit netul, nu știu, cred că au rămas de când aveam netul aprins. Dar e puțin asol. Ia uite mă ce stă hoț acolo. Ia uite ce stă hoț acolo. Am înțeles, boșule. Haide, 35 de dolari. Și practic dolarii ăștia cred că sunt opa, mamă, cred că îi primim doar la final. Dar ia să vedem în funcție de ce. 750 avem într-o parte. Ok, avem 1000 de dolari, bun. Și din acești 1000 de dolari câți luăm? Asta sunt curios eu. Mamă, numai 90. Dar asta luăm poate. Asta cred că luăm în fiecare level, gen, nu contează chestia asta. 100 de dolari. Mamă, începem bine. Hopa. Fiți atenți că avem și un buton. Dă-te la o parte. Da, am uitat să vă zic că sunt și butoane. Eu am mai avut un level cu butoane. Ok, asta e tare cu butonul, că practic apeși pe buton, bam. Și te lasă boss-ul să intri, că practic dacă n-ai apăsat pe buton, nu poți să treci. Nu e așa greu oricum joculețul, e așa relaxant. Nu știu, ar fi joculețul ăla pe care l-ai jucat când ești plictisit și nu vrei să te enervezi, e jocul ăla, gen. Bă, da, sunt curios să ajungi departe, la modul să ajungi level 100. Ce-o fi, frate, la level 100, ești nebun? Ce-o fi, frate, la level 100? Că eu până la 19, nu știu, eu n-am întâmpinat probleme, sincer, n-am întâmpinat probleme. Uite că parcă vin... Astea mi se par cel mai grele când se... Opa, era să ratăm asta... Alea mi se par cele mai grele pentru că practic tu trebuie să dai predict. Uite. Acum e în mijloc. S-ar putea, uite, ne-a tăiat. Pentru că n-am estimat bine. Uite, acum eu zic că o să fie pe lateral bine. Vedeți? Asta e cea mai grea parte. Asta zic eu că e cea mai grea parte. Și da, oricum, hai să luăm aici. Frumos, bam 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 bam. Level 20. Cine ar duce levelul 20? Ar trebui să ne aducă ceva chestii bune. Bam, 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 bam. Ne-am despărțit. X3. Foarte, foarte drăguț. Haide, bă, hoțule, stai acolo unde ești. N-ai voie să vii. Fii atent că n-ai voie să vii. 270 de dolari. Uite, bă, dacă s-ar face bani... Mamă, ne-am...
ne-am unit prea repede. Dacă s-ar face așa bani și realitate, oh my god, cred că am fi cu toții milionari. Ce părere aveți? Ce părere aveți? Cred că toată lumea ar fi milionar, gen. Ok, $90 as always. Mamă, dacă dădeam în aia $5, rămâneam cu $5. Ești nebun? Hai, prin mijloc. Legere nivelele ăsta. Mamă, hai că lejer. Ne-a cam tăiat puțin, v-am zis, astea sunt grele și la astea am pierdut, eu zic în mijloc. Hai că am zis bine că n-am ajuns cu nimic aproape la final, ești nebun, am ajuns cu un sfert, cred că. Bum, tot 90 luăm. Nu știu dacă să zic că e bine sau că e rău, dar tot luăm. Bine. Haide, come on. Mă împărțim la 2, facem tabla mulțirii, adunării aici. Plus 200, plus 150, plus 50. Ok, nu-i greu. Plus 2, păi asta e ușor, mă, la final. Cred că și un bebeluș ar putea să facă asta. Efectiv, cred că un bebeluș. Vreau să iau un bebeluș să... N-am de unde să iau un bebeluș. Luăm un bebeluș și îl punem să facă levelul ăsta, ce părere aveți? Uite ce stă hoțul la început, băi, nu fura, nu e bine să furi. Treci la muncă, hoțule, treci la muncă, level 23. Și încă nu prea am întâmpinat probleme. Singurele probleme pe care le-am avut, v-am zis, sunt cu alea care se mișcă așa, uite, joc fără mâini, ești nebun. Atât de bun sunt la jocul ăsta, efectiv sunt cel mai bun la jocul ăsta. Bun, m-am împărțit la 4, păi dacă dau una asta, s-a terminat, frate, mă duc cu $5 acasă, mă bate soția. Și urmează să mai spargem un porcușor de ăștia. Hai să spargem porcușorul ăsta. Vreau neapărat să mai sparg o dată porcușorul. Poate chiar s-a întâmplat ceva și eu n-am fost atent. Bun. Și nu știu dacă ați văzut, dar eu pot să împart exact pe unde vreau, știi? Asta e tare. Ok, mama, aici e puțin la limită, că s-ar putea să fure hoțul. Și curios, vreau să văd animația de la hoț. O să-i dau intenționat niște bănuți, fiți atenți. O să-i dau intenționat niște bănuți ca să vedem cum reacționează hoțul. Și chiar vreau să văd. Ia să vedem, am făcut bănuții. Ia uite bănuțile. Da, dar n-ai ce să faci cu bănuții. Urât, bă. Hai să-i dăm la hoț să vedem cum e. Deci fiți atenți. Vedeți un hoț acolo. Ok, hai să mergem la hoțul ăla și hai să-i dăm dolarei, să vedem ce face cu ei, cum îi ia. Îi dăm pe toți? Oare ia pe toți? Mamă, să vedem cum ajunge la hoț? Mă, că ajungem. Ok, și hai să vedem ce face hoțul. Ne-a toți banii? Ne-a luat toți banii, mă! Nu pot să cred cât de tare e aia. Aia e foarte tare. Și vreau să mai văd la magnetul ăla. La magnetul ăla, ia doar o parte sau ia pe toți? Hai să vedem că-s curios. Ok, începe meciul, nu e foarte greu, bam, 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 am luat aici și ia, magnetul. Da, băi, a luat pe amândoi. Mamă, și uite așa îți arată când mori. Efectiv, așa îți arată când mori. Da, foarte tare joculețul, mie mi s-a părut interesant, poate unii dintre voi chiar l-ați jucat. Vreau să-mi scrieți în comentarii cum vi s-a părut și de asemenea ce jocuri să mai jucăm. Ei bine, eu am fost Zinăr și v-am pupat. Zi faină să aveți, pa, pa!